Suntem la plasarea comenzilor. Am plasat o comandă, să zicem, de o zi, două. Vrem să vedem statusul comenzii. O să mă intru pe site-ul pharmacy.ro, tu te loghezi cu datele tale dacă ești de logat. Intri pe cele 3 liniuțe și din nou meniu personal și comenzi. Exact cum am avut și la anularea comenzii. Este o comandă pe care tocmai am anulat-o. Eu să-ți arăt pentru o comandă care deja am ridicat-o, în ultimele 15 zile, ultima lună. Pentru asta trebuie să întorc telefonul din nou pe invers și după cum vezi apare urmărire curier. Aici este un link care te duce pe tracking-ul celor de la Urgent Cargus. Este direct AVB-ul, afișează AVB și în momentul ăsta întorc din nou telefonul și aici o să-ți arate pur și simplu statusul comenzii. În cazul meu fiind deja livrată comanda, mi-apare expediere livrată, dar tu vei vedea dacă a ajuns comanda la curier, dacă este pe traseu, deci aici vei găsi toate informațiile legate de comanda ta.